Pentru al doilea proiect, nu știu dacă o să-l termin în seara aceasta, este deja 11 seara ceasul. Mi s-a uscat suportul acesta, așa arată. Am pasta aceasta de structură pe care o am din Germania, sper să mai fie bună. Și mă gândeam să folosesc pietrișul acesta. Mă gândesc că arată ok, așa cum este în tonurile acestea de crem. Acum nu am niciun paletă din aceea de un cuțit din acela pentru pictură. Așa că o să dau cu pasta aceasta. Sper să și stea. Salutare! Astăzi este de-abia a doua zi după ce am făcut videoclipul acela cu harta, această chestie, și tot privind-o m-am gândit că aș vrea să țin partea aceasta de sus dreaptă, pentru că n-am reușit să o fac în niciun fel să stea dreaptă, așa că m-am gândit să lipesc un băț din acesta pe care îl aveam din petele acelea de grătare pe care l-am folosit pentru decorațiunea trecută, și să lipesc de sfoară. Am încercat să văd dacă merge prins în vreun fel, dar nu am nicio șansă. Așa că o să lipesc cu pistolul de lipit și sper să stea. Și astăzi o să fac chestia cu suportul. Dar da, deocamdată o să termin această decorațiune pe care am făcut-o și mai vreau să fac un lucru, tot la chestia asta. Părcuțele aș vrea să le pictez cu alb și roșu. Nu am nimic cu alb și roșu aici, dar nu știu de ce, asta vreau. Sunt curioasă să văd cum dă. Dacă nu dă bine, facem cu alb și albastru. Este foarte simplu cu acrilic. Da, mă apuc de treabă că deja e 4.
Am terminat chestia asta și vreau să vedeți că arată mult mai bine, eu așa zic, sper că vedeți din cauza luminii. Pe bărcuțele acestea am dat coalt de 2 ori, am pus și o săgețică acolo la Treasure Map și am colorat steluța aceasta de mare, pentru că, sincer, îmi place mai mult așa colorată decât albă. Da, cred că schimbarea e destul de mare, zic eu. Niște chestii, detalii mici, dar care au modificat totul. A scos bărcuțele mult mai în evidență, așa se pierdeau pe toată această pânză de sac. Și după cum vedeți, stă și chestia asta. Deci, acesta este rezultatul. Ok, acum o să mă apuc de cealaltă decorațiune. Am descoperit că sunt alergică la lumânarea aceea pe care am cumpărat-o, așa că dacă îmi curge nasul, asta este, mă scuzați. Dar vreau să vă arăt că sunt 2 zile de când am făcut chestia asta și cu pasta de structură țin pietricelele acestea foarte bine. Nu se desprind, nu mai cade câte una așa dacă o scuturi, dar ele în principiu rămân ok. Și acum am pietre adunate de peste tot. Astea sunt de la mare și așa am, cred că toate sunt de pe la mare. Și mă gândesc că pe lângă gărdușul acela aș putea să lipesc și aceste pietre. Asta e chiar subțirică, deci aș putea să pun suportul acela ca și cum ar fi o căldare o căldare plină cu scoici răsturnată. Dar da, o să folosesc, iar aici am pietricele mai mici. O să folosesc pietricelele acestea și o să văd ce scoici voi mai folosi. Oricum din alea mari am foarte multe. Nu cred că o să le termin, dar poate anul viitor o să fac și lucrările acelea, pentru că am încă niște chestii pe care vreau să le fac, sau ce știi, poate vreodată am timp. Scuze. Mai am chestiile astea. Astea le-am luat de la SH și o să le scot și o să le folosesc, să încerc să le folosesc și pe acestea, să vedem dacă se integrează în tot ansamblul ăsta. Dacă nu, asta este în altă lucrare. Dar sincer aș vrea să folosesc marea majoritate a lucrurilor pe care le am, ca să mai reduc din stoc. Aici am pus chestia asta și sincer îmi place foarte mult, pentru că e așa o continuitate. Eu zic că dă foarte bine. Astăzi, pe lângă această decorațiune, aș vrea să fac și una de toamnă, așa, că am descoperit tot căutând una și alta pentru toate lucrările astea, decorațiunile acestea. Am descoperit niște chestii pe care le-am luat din SH și pe care vreau să le folosesc pentru toamnă. Și așa că, sincer, aș vrea să folosesc chestiile alea și poate vă dau idei să faceți și voi ceva. Sper că vedeți. Se pare cam prea mare asta.
Pe partea cealaltă a gardului o să lipesc materialul ăsta, să-l lipesc cu pistolul de lipit. Acum mi-am amintit că vroiam să colorez chestia asta cu ceva ocru. Așa că o să lipesc și pietrele și după aia voi colora. Vreau să mai spar puțin, că aici sunt cam aceleași culori și o să pun din acestea albe pe care le-am luat de la Kik.
Aici, în părțile acestea unde sunt lipiturile de la gard, aș vrea să pun ceva pietre, pietricele din acestea mici, pe care o să le lipesc pur și simplu, pentru că scoicile mi se par puțin cam mari și am și sticla aceasta tot de la mare luată și o să pun și o sticluță din asta. Așa arată. Chestia asta aici o am pe undeva, dar când o să o găsesc o să o atașez la pasăre. Așa arată și pe partea cealaltă. Dar îmi place foarte mult cum a ieșit. Singura chestie la decorațiunile astea e că nu știi niciodată unde să te oprești. Dar o să vă arăt mai în detaliu cum este toată această decorațiune. Dar sunt foarte încântată de cum a ieșit. Acum vreau să fac și decorațiunea aceea de toamnă, dar o să văd dacă împart videoclipul în două sau îl las într-unul singur, ambele decorațiuni. Dar da, vreau să văd ce faceți cu scoicile pe care le aveți, că sigur aveți. Sunt convinsă de asta, toată lumea adună scoici și mă bucur că pe ale mele aproape le-am folosit în totalitate. Am mai păstrat câteva pentru lucrările acelea pe care vreau să le fac pe pânze, pe cartoanele acelea pânzate, dar deocamdată o să aștept până la anul. Însă, da. Sincer, și pentru mine e prima oară când fac chestiile astea și sunt foarte mândră de mine și îmi plac foarte mult. Tot ce a ieșit îmi place. Așa că o să mă apuc de a doua decorațiune. Am cumpărat de la SH chestiile astea. Și tot căutând diverse lucruri pentru decorațiunile acelea de cu scoici, am găsit și toate astea pe care le-am pus separat, că știu că am unele și pentru iarnă. O să văd unde sunt și acelea. Și mă gândesc că aici ce e o bufniță, arici, alt arici, ghindă, frunză, ciupercă, altă ghindă, altă frunză, câte două din fiecare sunt. Am și steluțele acestea. Care sunt așa dintr-o scoarță de copac.
Sper să vedeți. Și am chestiile astea care sunt niște flori. Eu le-am pus așa. Și acești struguri. Și mă gândeam că aș putea să fac ori o ghirlandă. Aici mai am flori diverse. Ori o ghirlandă, ori să fac ceva pe rotund cu pânza aceea de sac. Acum o să mă gândesc să văd ce idee îmi vine. Eu am și fetrul acesta și culorile astea îmi dau așa un vibe de toamnă, așa că mă gândeam să folosesc portocaliul ăsta. Poate, nu știu dacă și mov. Și acelea sunt tot din fetru, așa că văd că e și maro ăsta, dar deja am alea maro. N-aș vrea să fie aceleași culori. Până la urmă m-am gândit, o să folosesc și pânza aceasta de sac, dar în mijloc vreau culoarea asta portocalie pentru că îmi dă un vibe așa de toamnă. Deși sunt destul de multe nuanțe de verde, maro și alte mii de culori. Cred că de tăiat o să tai pânza aceasta după ce după ce lipesc pe ea tot ce am, și o să tai în funcție de cât va fi dimensiunea. O să rotunjez totuși colțurile. Că ciorchinii aia sunt rotunzi așa și colțurile astea nu se văd chiar ok. Le rotunjez la ochi, nu trebuie să fie perfecte. Ok. Și să vină cam la jumătate. O să pun pistolul de lipit la încălzit și apoi o să lipesc chestia asta pe pânza de sac. După cum vedeți, n-am mai nimerit exact dimensiunea sus. E mai puțin, dar asta este. Am pus florile pentru că am avut decât câte una din fiecare mărime așa. Și mă gândesc că aș vrea ca strugurii ăștia să fie puțin 3D, să iasă toate chestiile astea 3D și o să lipesc câte o floare de mărime diferită, una de cealaltă, și fiecare o să o pun în mijlocul acestei pânze portocalii. Asta o vroiam aici sus, dar acum, pentru că sus nu mai am aceeași distanță mare, gândesc că poate ar fi bine să pun una mică și atunci să vină, să vină astea așa. Dacă vreți, puteți să o și coaseți pe margine. Eu n-am mai vrut să mai scot și mașina de cusut și
Asta este, am folosit pistolul de lipit, dar dacă folosiți pistolul de lipit, nu folosiți și mașina de cusut peste, pentru că o să vă rupă acul. Aia vă spun din proprie experiență. Da, acum o să lipesc astea și după aia mai vedem. Aceasta ultima e mai mică, cea verde, așa că o să le pun invers. Mi-am adus aminte că am ghindele astea luate de la zoo, când am fost la zoo. Și mă gândesc să le folosesc, că oricum nu am unde să le folosesc. Am trasat cu o cariocă din asta neagră. Aici n-am trasat chiar bine, dar o să văd dacă îmi place întâi cum iese și de-abia apoi o să văd dacă voi mai tăia sau voi lăsa așa. Oricum negru ăla nu prea se vede el așa foarte bine, mai ales dacă porțiunea aceasta e destul de mică. Nu știam ce e cu frunza asta, se pare că n-am lipit-o aici. Sincer nu știu ce să zic. De astea vroiam să fac ca o ghirlandă.
și să plece de aici în jos. Dar acum mă gândesc dacă n-ar fi bine să le pun pe margine și să nu mai fac nicio ghirlandă. Cred că o să las așa. Aici am pus-o pe aceasta mică și mă gândesc să o pun ca să mai sparg din culorile acestea foarte închise. Și o să o pun aici. Pentru că mai separă din închisul ăsta. Iar acum o să încerc să iau de jos în sus. Pentru că vreau să fac pe chestia asta ca să nu lipesc de masă. Wow, cel mai rău mă enervează pânzele astea de lipici. Ai. Ok. Ca să prind toată chestia asta o să folosesc ața aceasta. M-am tot gândit să lipesc tot cu pistolul de lipit ața, dar până la urmă cred că o să o fac cu acul. Așa arată decorațiunea aceasta de toamnă, nu știu ce să zic despre ea. Da, am folosit toate chestiile alea. Mă gândeam să o pun pe ușa de la intrare. Sunt curioasă cât ține lipiciul ăsta ultimul de la Lidl. Dar voi vedea. Însă mă bucur că am folosit chestiile astea și nu mai stau acolo, toate unele peste altele. Deci da, dacă aveți așa ceva, puteți să faceți și voi chestii asemănătoare. Acesta a fost videoclipul de astăzi. Dacă v-a plăcut videoclipul, dați un like, un subscribe la canal și dacă vreți să mai vedeți astfel de content, apăsați clopoțelul și veți primi notificări de câte ori voi posta un videoclip. Așa că noi ne vedem data viitoare.